În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Slăvit să fie Domnul. Fiți binecuvântați. Aș vrea să dau citire din Faptele Apostolilor, pentru că este o zi importantă, o zi măreață, o zi în care Duhul lui Dumnezeu s-a coborât, așa cum am auzit, și am vrea ca Duhul lui Dumnezeu să ne lumineze mintea în seara aceasta și să putem să înțelegem care este voia lui Dumnezeu. Dacă v-aș da un caiet și un pix ca fiecare să scriem în seara aceasta despre această zi de sărbătoare, cred că fiecare am începe să scriem câte ceva și dacă le-am afișa pe toate, pe rând, am putea să pricepem cât de mult cunoaștem sau cât de mult punem în practică cuvântul lui Dumnezeu. Și cu ajutorul lui Dumnezeu doresc ca El să ne facă lumină în seara aceasta. Amin. Și să ne dea o minte înțeleaptă și pricepută, pentru că nu la voia întâmplării suntem astăzi în locul acesta. Cuvântul Domnului ne spune în Fapte, capitolul 2, căci în ziua Cincizecimii erau toți împreună în același loc. Și deodată a venit din cer un sunet ca vâjuitul unui vânt puternic și a umplut toată casa unde ședeau ei. Niște limbi ca de foc au fost văzute, împărțindu-se printre ei, și s-au așezat câte una pe fiecare din ei. Și toți s-au umplut de Duhul Sfânt și au început să vorbească în alte limbi, după cum le dădea Duhul să vorbească. Și s-au aflat atunci în Ierusalim iudei, oameni cucernici, din toate neamurile care sunt sub cer. Când s-a auzit sunetul acela, mulțimea s-a adunat și a rămas încremenită, pentru că fiecare îi auzea vorbind în limba lui. Toți se mirau, se minunau și ziceau unii către alții: toți aceștia care vorbesc nu sunt galilieni? Cum dar îi auzim vorbind fiecăruia din noi în limba noastră în care ne-am născut? Parți, mezi, elamiți, locuitori din Mesopotamia, Iudeia, Capadocia, Pont, Asia, Frigia, Pamfilia, Egipt, părțile Libiei dinspre Cirene, oaspeți din Roma, iudei sau prozeliți, cretani și arabi, îi auzim vorbind în limbile noastre lucrurile minunate ale lui Dumnezeu. Toți erau uimiți. Nu știau ce să creadă și ziceau unii către alții: ce vrea să zică aceasta? Dar alții își bătea joc și ziceau: sunt plini de must. Atunci Petru s-a sculat în picioare cu cei 11, a ridicat glasul și le-a zis: bărbați iudei și voi toți care locuiți în Ierusalim, să știți lucrul acesta și ascultați cuvintele mele. Oamenii aceștia nu sunt beți, cum vă închipuiți voi, căci nu este decât al treilea ceas din zi. Ci aceasta este ce a fost spus prin prorocul Ioel: în zilele de pe urmă, zice Dumnezeu, voi turna din Duhul meu peste orice făptură. Feciorii voștri și fetele voastre vor proroci. Tinerii voștri vor avea vedenii și bătrânii voștri vor visa visuri. Da, chiar și peste robii mei și peste roabele mele voi turna în zilele acelea din Duhul meu și vor proroci. Amin. Amin. Vreau să vă spun că ce s-a întâmplat în ziua Cincizecimii este cu totul diferit de ceea ce Domnul Iisus Hristos, dacă privim, când și-a ales pe cei 12 apostoli,
spune că a suflat peste ei ce? Duhul Sfânt. Și a spus, luați Duhul Sfânt, nu? Și mergeți doi câte doi și propovăduiți Evanghelia. Aceasta s-a întâmplat în școala uceniciei. Și dacă vă aduceți aminte că cei, într-adevăr, puneau mâna peste bolnavi, bolnavii se vindecau. Scoteau demoni în numele Domnului Iisus Hristos, nu? Ce făceau ei de fapt? Prezența Duhului Sfânt, așa cum vedem din cuvântul lui Dumnezeu, cum Pavel începe și ne spune că voi, când ați crezut cuvântul, când l-ați primit pe Hristos ca Domn și Mântuitor, atunci v-ați predat trupurile voastre în mâna Lui și trupurile voastre au devenit ce? Temple ale Duhului Sfânt. Întrebarea în seara aceasta. Ați primit Duhul Sfânt? Da. Și toți ar trebui să zicem da, pentru că cuvântul lui Dumnezeu spune nu minte. Atunci când l-ai primit pe Hristos ca Domn și Mântuitor, atunci ai dat voie ca Duhul Sfânt să vină peste tine. Când ai dat voie Duhului Sfânt să vină peste tine, iată Domnul ne dă puterea aceasta să facem lucruri mari. Și când apostolii vine cu ucenicii, cei 70, așa cum ne spune Sfânta Scriptură, la un moment dat erau plini de bucurie. Pentru că ceea ce Domnul le spuseseră, ei de fapt săvârșeau. Și spunea, Doamne, ce bine este cu Tine! Iată, Doamne, dragii ne sunt supuși, Doamne, facem minuni mari pe pământ, ce poruncim cu gura, ia viață, ia ființă. Și Domnul le spune, nu vă bucurați că duhurile și tot ceea ce faceți, ci bucurați-vă că numele voastre sunt unde? Am auzit astăzi și ar fi bine să conștientizăm și să spunem, fiecare dintre noi, care nu l-am primit pe Hristos ca Domn și Mântuitor, nu poți să ai numele scris în cartea vieții. Este cu neputință. Și atunci ce este de făcut? Am citit și a spus în Ioan, 1 Ioan cu versetul 12, și tuturor celor ce l-a primit pe El, Dumnezeu le-a dat dreptul să se facă copii. Atunci când l-ai primit pe Hristos și te-ai predat în mâna Lui, spune că Dumnezeu scrie numele în cartea vieții. Pentru că va veni ziua, spune cuvântul Domnului, și oricine n-a fost găsit scris în cartea aceea, spune Domnul, nu te cunosc. Este foarte bine de conștientizat acest lucru. Oare sunt eu un păcat cu Dumnezeu? Oare Dumnezeu mi-a iertat păcatul prin Domnul Iisus? Oare mi-a scris în numele meu în cartea vieții? De aceea le spune ucenicilor, bucurați-vă, pentru că numele voastre sunt scrise unde? În cartea vieții. Și stăteam și mă gândeam, când ai această bucurie, când ai această bucurie că vine ziua, vrei, nu vrei, vine ziua când trebuie să te fățișezi înaintea lui Dumnezeu și atunci ești bucuros. Te bucuri de fiecare clipă pentru că știi că numele tău este scris în cartea vieții. Trece peste acest. Vedem că Domnul le-a dat Duhul Sfânt. De ce trebuie ca Domnul și noi astăzi, care suntem în școala Domnului Iisus Hristos, pentru că dacă privim în viața ucenicilor, apostolilor, îi putem vedea și oameni care se certau între ei. Erau apostolii la un moment dat, așa cum spune, Doamne, aș vrea să stau la dreapta și la stânga ta, și a spus, băi, ce caz, mă las pe mine, că sunt Petru. Ioan, de altă parte, spune, tu nu vezi că Domnul mă agrează mai tare pe mine? Eu îl iubesc atât de mult, de ce voi trebuie neapărat? Sau când a trecut prin ținutul Samariei, să ținem minte, când a trecut prin ținutul Samariei, pentru că drumul era mult mai drept prin Samaria și samaritenii nu iubeau pe iudei. Și a spus, barieră, pe aici nu se trece. Ocoliți prin munți, e treaba voastră. Și apostolii, unii dintre ei spune, Doamne, noi avem putere. Avem putere, doar zicem, coboară-te focurile din cer și nimicește. Și Domnul îi spune, o, Ioane, ce faci? Ce vedem noi în toate acestea? Ei erau
călăuziți de Duhul lui Dumnezeu. Avea Duhul lui Dumnezeu în ei. Nu putem să spunem că nu aveau. Când au făcut atâtea semne și minuni și ei erau conștienți că face. Dar a spus Domnul în felul următor: gândește-te, soră, al cui ești? De ce Duh ești călăuzit? Aici e problema. În clipele acelea care vin, în furia aceea din viața noastră, ce putem vedea? Ce Duh e ai în tine? Că Domnul Iisus Hristos nu i-a luat în prima și a turlat Duhul Sfânt, doar le-a dat Duhul Sfânt. Asta este diferența pe care Dumnezeu o face în ziua Cincizecimii. Pentru că în ziua Cincizecimii spune că a turnat din Duhul Său. Voi turna în zilele acelea din Duhul meu peste fii și fiicele voastre. Nu știu dacă ne-am pus foarte adânc atenția ceea ce Dumnezeu dorește, ceea ce Dumnezeu vede, ceea ce Dumnezeu face din fiecare dintre noi. Dumnezeu este un Dumnezeu nepărtinitor. Un Dumnezeu care vede potențialul noi. Dumnezeu care vede că da, iată pe Monica, mă iubește din toată inima. Monica trebuie pregătită, trebuie șlefuită, cum și apostolii au fost șlefuiți. Până când? Până când voi turna Duhul meu peste ei. De ce? Pentru că mai înainte Domnul spune că i-a suit pe un munte și învăța. Spune: ferice va fi de tine, Ioane, dacă vei avea inima curată, pentru că tu îl vei vedea pe Dumnezeu. Ferice de voi care plângeți astăzi, pentru că voi vi se va șterge lacrimile. Ferice de voi când veți fi urâți de toți din pricina numelui meu. Bucurați-vă și veseliți-vă. De ce? Dumnezeu vrea să formeze. De-aia am venit în locul acesta. Din noi niște caractere. Să ne răstignim euul nostru, firea noastră. Așa cum Pavel spune: am fost răstignit împreună cu Hristos, dar trăiesc astăzi. Dar nu mai trăiesc eu în firea mea. Care era firea lui? Firea lui era să prigonească bisericile lui Dumnezeu. Bisericile acelea care credeau în Iisus Hristos. Pentru ca să dăduseră porunca aceea că oriunde și oricine va mărturisi pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor, să fie dat afară din sinagogi, să fie bătut, să fie dus în temnițe. Și el, plin de bucurie, spune: voi face această lucrare. Dar când Duhul lui Dumnezeu l-a cercetat, când Domnul l-a cercetat și când el s-a întors la Domnul, spune: acum nu mai trăiesc eu. Nu mai e Saul acela, ci este un altul, pentru că Hristos trăiește în mine. Ce vrea Dumnezeu? De aceea am început că dacă am scrie fiecare dintre noi, sunt convins că am spune: nu știu dacă am Duhul Sfânt. Cu toate că l-am primit pe Domnul de acum 30 de ani. L-am primit și privim în viață, poate în viețile noastre, și spunem: păi dar sunt cum? Un om deficitar, eu știu, în gândirea mea, gândesc. Sau iată că mă biruie păcatul cu tare, sau cu tare. Cum pot să am Duhul Sfânt când mă biruie? Știți că Apostolul Pavel spune: nu stingeți Duhul Sfânt. Asta nu înseamnă că Duhul Sfânt nu este în noi. Duhul lui Dumnezeu este în noi. Dar atunci când noi l-am primit, atunci eram plin de bucurie, eram în dragostea dintâi, atunci spuneam: Doamne, de astăzi m-am pocăit, de astăzi vreau să trăiesc cu Tine. Eram nedezlipit, spune cuvântul Domnului, unde? De adunare. În adunări frățești. Căutam împărtășia. Știți ce spune David la un moment dat? Doamne, strâng cuvântul Tău în inima mea. De ce îl strângeam? Să nu păcătesc împotriva Ta. De ce vii la adunare? Ca să strângi cuvântul. Adică ți-e foame. De aceea Domnul spunea în fericirile de pe munte: ferice de cei flămânzi și însetați după ce? După neprihănire, că cei vor fi săturați. Adică să cauți din plin. Niciodată să nu zici: nu e de ajuns 30 de ani de călătorie cu Domnul pe pământ. Nu! Abia este începutul.
Pentru că Domnul te șlefuie 30 de ani. Și Domnul ne face conștienți unde suntem răi, unde suntem greșiți, unde nu ne-am răstinit firea, unde nu ne-am predat inima, cetatea Lui și unde avem atâtea lucruri ascunse care undeva facem ca Duhul lui Dumnezeu să-L anihilăm, să-L constrângem, să nu mai lumineze. De aceea Domnul a spus, voi sunteți ce? Lumina lumii. Cum se poate face lucrul acesta? Pe când e Hristos în noi, ești o lumină. Cei din jos oricum te vede. Te vede. N-are cum să nu te vadă. Vede că e ceva cu tine. Ești deosebit. Ai ceva separat față de lumea aceasta. Iată, au trecut vremea. A trecut 3 ani de zile. Îi vedem pe apostoli care erau cu prezenți în Duhul Sfânt în ei. Îi vedem că sunt ca și noi, de cele mai multe ori, lezne căzători în diferite stări. Dar asta nu înseamnă că ești abandonat de prezența și de puterea lui Dumnezeu. Ce a vrut Domnul? Când Domnul a văzut în Gheorghe, în Rica sau Vasilica, cum îi cheamă, când vede că avem o dorință sfântă, când vede că caracterul Domnului Iisus care spune, învățați de la mine, spune Domnul. Învățați de la mine. Când învățăm cum trebuie să trăim în lumea aceasta, să iubim, învață acolo, spune, dar eu vă spun ce să faceți. Să iubiți pe cine? Pe vrăjmașii voștri. Când începi să iubești, așa cum spune, dacă cineva îți dă o palmă, întoarce-o și pe aceea. Asta ne învață cum trebuie să facem. Dacă noi acceptăm cuvântul Domnului, știu că este greu, pentru că nu ne-am răstinit firea. Nu acceptăm. Dar când le acceptăm în viața noastră, înseamnă că ne asemănăm tot cu Hristos. Mai tare cu El. Și când ne asemănăm cu El, iată Domnul le spune înainte de înălțare, nu vă îndepărtați de Ierusalim. Câte zile au trecut de la înălțare? 10 zile au mai trecut. Auziți? Se spune că în ziua 50-imii, de ce? Trecuseră 50 de zile de la învierea Domnului Iisus Hristos. Au mai trecut 10 zile. O, Doamne, dacă am ști că revărsarea aceasta a Duhului Sfânt se va face peste noi, câți dintre noi n-am sta în post și rugăciune? Câți dintre noi n-am vegheat? Câți dintre noi n-am umple băncile acestea și am spune acum? Dar cuvântul spune, toți aceștia care erau aproape 120, în aceste 10 zile spune că erau toți în post și rugăciune. Și la oaltă. Auziți? Erau împreună. În post, în rugăciune. De ce? Pentru că erau în așteptare. În cuvântul Domnului. Și frumusețea este pentru că Domnul spune în clipele acelea, nu oricând, era o mare sărbătoare în ziua 50-imii. Când spune toți evreii care erau răspândiți în toate neamurile și care îl iubeau pe Dumnezeu, spune, au mers unde? Pâști la Ierusalim. Să se bucure cu frații lor. Era o zi importantă pentru ei. Și spune că atunci, spune că Duhul Sfânt face ceva. Spune, s-a auzit un vânt puternic, ca vâjuitul. Ce se mai întâmplă în odaia de sus? Spune că niște limbi ca de foc au fost printre ei. Împărțite. Dar spune că peste toți, asta este frumusețea. Dumnezeu nu are pe niciun de lepădat. Dumnezeu n-a făcut, nu e părtinitor și spune, las că-l iubesc pe Gicu și dau lui, sau îl iubesc pe Marioara. Dumnezeu este același care i-a văzut pe toți una, asta este frumusețea, în post, în rugăciune, erau nedezlipiți, erau statornici, erau puternici și atunci Domnul spune, a turnat peste ei această putere a Duhului Sfânt. Și de atunci încolo putem să vedem pe apostoli niște oameni puternici, niște oameni care se bucurau că numele lor este scris în cartea vieții și frumusețea este, care este vorbirea în limbi în ziua 50-imii?
în ziua Cincizecimii spune că toți iudeii care erau atunci strânși la oaltă, spune, s-au întrebat între ei ce înseamnă toate acestea. Pentru că fiecare din neamul în care venea, cum am citit, parzi, mezi, elamiți, aveau limba lor. Și spune, îi auzim vorbind ce? Lucrurile minunate ale lui Dumnezeu. Cum poate un om fără carte, un om care n-a cunoscut niciodată o altă limbă, acum toți îi auzea vorbind în limba lor? De ce? Pentru că Duhul Sfânt era turnat în belșug peste ei și le-a dat putere. Nu poate ne trebuie meditații, ne trebuie ore în șir, să putem să învățăm o limbă străină, să putem să comunicăm cu alții. Aceasta ne arată cum le-a dat Duhul Sfânt să vorbească în limbi. Sunt și alte limbi în care mulți nu le cunosc și nu le cunoaștem, care vorbesc în alte limbi. Spunea cineva, s-a întâlnit cu un prieten venind de departe și spune că a început să vorbească în limbi. Și atunci el, era o limbă necunoscută, a început să-i spună, iată ce ai vorbit. De unde știi? Pentru că cunosc limba aceasta. O, fraților și surorilor, ce putem să înțelegem? Că Dumnezeu în seara aceasta, asta am înțeles, Dumnezeu nu ne poate da și turna Duhul Lui peste noi. De ce? Pentru că încă nu ne-am șefuit. Încă în noi mai zace firea cea veche. De aceea, Dumnezeu, oricât am vrea ca Duhul Lui și plinătatea Lui să reverse peste noi atunci când suntem gata. Când l-am acceptat definitiv și am spus, Doamne, ajunge zilei necazului ei. De astăzi vreau să te urmez. De astăzi sunt în slujba ta. De astăzi, Doamne, voi face ca numele Tău să fie onorat și glorificat. Sunt aici la dispoziția Ta. Și atunci vom primi ce? Puterea Duhului Sfânt. Plinătatea lui Dumnezeu. Puterea. Cred că fiecare dintre noi am dorit lucrurile acestea. Când ai un copil, zici, vreau să-l fac doctor. Nu poți să-l faci doctor. El trebuie să treacă printr-un proces, nu? El trebuie să învețe ani de zile, să dea la facultate. Acolo trebuie să muncească mult, să învețe mult. Și după aceea, dând examenele respective, poate să iasă doctor. Trebuie să crească. Dumnezeu nu că este Dumnezeu care nu vrea. Pentru că în Biblie găsim un felul următor despre sultașul Corneliu. Și acum poate mulți dintre noi zicem, dar cum lui sultașul Corneliu și toată casa lui, Dumnezeu i-a dat Duhul Sfânt. Plinătatea lui Dumnezeu. Dar știți ce mărturisește Dumnezeu despre el? Cum era? Era un om cu cernii. Un om temător de Dumnezeu. Un om care făcea milostenie. Un om care se ruga neîncetat lui Dumnezeu. Și îngerul Domnului vine și îi spune, Cornelie, Dumnezeu te cunoaște. Dumnezeu te-a văzut cum ești. Auziți? Dumnezeu. Și asta Dumnezeu. Dar ce face Dumnezeu? Spune, du-te, îi spune îngerul, du-te și caută pe cine? Pe Petru. Și el îți va spune cuvintele adevărate despre mine. Și când le-a auzit, au stat toți cu gura căscată, le-a primit, nu că erau oameni păcătoși, erau oameni temători, dar le-au primit cuvântul Sfânt. Și când au primit cuvântul Sfânt, spune cuvântul că ei atunci, Duhul lui Dumnezeu, s-a coborât peste toți și ei au început ce să facă? Să vorbească și ei în alte limbi. Era un dar. Era dovada că ei au primit puterea și prezența lui Dumnezeu. Ce spunea Sfântul Ioan Botezătorul? Eu vă botez cu ce? Apă. Cu apă. Spre pocăință. Dar în mijlocul vostru stă unul care vă va boteza cu ce? Cine e Hristosul Domnul?
Cu ce botez am fost botezat? Noi astăzi. Cu ce botez? Amin? Amin dacă am fost botezați cu Duhul. Dar spune cuvântul lui Dumnezeu în Fapte 19 că erau oameni care când Pavel vine și le vestește Evanghelia și spune, dar voi n-ați fost botezați cu Duhul Sfânt? Cine este Duhul Sfânt? Că nici n-am auzit. Păi dar cu ce botez ați fost? Cu botezul lui Ioan. Erau ucenicii lui Ioan. Când cuvântul lui Dumnezeu ți se revelează pentru că îl dorești. De ce spunem, fraților, să strângem cuvântul în inima noastră? Spunem, fraților, haideți să facem adunări, să ne întărim, să ne îmbărbătăm. Nu mai dori laptele duhovnicești și curat. Să crește spre mântuire. Dorim, de fapt, de cele mai multe ori să ne facem. Nu vrem separare. Asta este șoapta celui rău. Diavolul vine și ne agață pe unul și pe altul. Vrea să ne distrugă pacea. Dar eu astăzi vreau să rămân în unitate. Așa cum spune, toți erau una. Erau la oaltă. Și Domnul să vă binecuvinteze pe fiecare. Amin. Poate nu cunoaște multe, că nici ei n-au cunoscut. Dar este Duhul lui Dumnezeu care spune, va lua din ce este al Tatălui și vi se va descoperi. Amin. Pentru că Duhul lui Dumnezeu vă va vorbi, ce spune? Fiii și fiicele voastre vor proroci. Cum să prorocească tata? Sora care era vecină cu mine? Cum să prorocească cu tare? Duhul lui Dumnezeu spune. Dumnezeu însuși spune. De ce? Pentru că Dumnezeu are nevoie de oameni sănătoși în credință. Destoinici. Așa cum spunea Pavel la un moment dat, lupta cea luptă m-am luptat, credința am păzit, de acum așteaptă ce? Luna. Cu luna. Poate că fiecare dintre noi în seara aceasta dorim revărsarea Duhului Sfânt. Și Dumnezeu o face dacă stăruim. Sunt oameni și frați care stăruie în rugăciune, ori în șir, și nu se plictisesc. De ce? Pentru că doresc să bea din apa vie. Doresc tot mai mult să se unească cu Hristos. Asta vrea Dumnezeu de la noi. Să dorim tot mai mult. Doamne, mai vreau rusalii. Doamne, mai vreau unitate. Doamne, mai vreau părtășie. Doamne, atât aștept să fiu în prezența Ta. Doamne, pentru că știu că acasă sunt necazuri, sunt strântorări. Sunt atâtea îngrijorări. Și Domnul spune, auzi, frate, ajunge zilei necazului. Nu te mai frământa. Lasă pe Dumnezeu, că Dumnezeu are lucruri noi în fiecare zi. El schimbă totul. Și de aceea vrem să ne lăsăm abandonați în seara aceasta. Și nu pot să spun decât, Doamne, botează-ne pe fiecare cu Duhul Tău cel Sfânt. Amin. Și umple-ne de plinătatea Ta, de puterea Duhului Sfânt. Să fim niște făpturi noi care să lucrăm pentru Împărăția lui Dumnezeu. Pentru că atunci Dumnezeu spune, te voi pune stăpân peste 10 cetăți. Te voi face să fii un luceafăr strălucitor. Am citit la Agai. La Agai ne spune despre Zorobabel. Acolo un lucru extraordinar. Și spune spre încheiere, spune că Dumnezeu spune despre Zorobabel, te voi face ca pe o pecete. Ca pe o pecete. În mâna mea. De ce? Pentru că a ascultat cuvântul. Pentru că l-a iubit pe Dumnezeu. Pentru că a adus la îndeplinire un plan pe care Dumnezeu l-a avut cu ei. Asta vrea Dumnezeu de la mine. Ce să fac, Doamne? Vorbește-mi Tu. Asta este cuvântul. Când Domnul zice, vorbește Tu, Doamne. Știm că suntem cum? Neștiuitori. Mulți dintre noi suntem neștiuitori. Și acum, de aceea, în fericire spune, ferice de cei săraci cu Duhul. De ce? Ferice de cei care nu se cred înțelepți. Pentru că atunci sor cuvântul Domnului. Doamne, învață-mă Tu, că eu nu știu. Săptămâna aceasta m-am întâlnit cu lucrez la cineva care
are un vocabular mai vulgar așa. Toată viața îi place să vorbească urât. Și la un moment dat, nu știu de unde, zice, învață-mă și pe mine că eu sunt o femeie proastă. Nu știu cum trebuie să fac. I-am spus, Doamnă, nu-l mai pomeniți pe Satana, doar atât i-am spus. Nu-l mai pomeniți, că în momentul când îl pomenești, el se bucură, îl inviți în viața ta. Face, ia, uite, n-am știut. Încearcă. Este dorința ei să încerce. Asta m-a fermecat cel mai tare. Pentru că simte că ceva este în neregulă. Domnul să vă binecuvinteze și să ne binecuvinteze și, Doamne, suflă Tu suflarea Ta de viață peste noi. Amin. Slăvit să fie Domnul.